toată lumea, bine v-am găsit la un vlog. Vreau să vă spun că nu vă pot arăta fața mea, desigur, că n-am voie până nu fac tot până nu devin și eu YouTuber mai licențiat, că vreau să iau laptop, 2000 și ceva de lei. O să vorbim asta în alt vlog. Momentan vreau să vă întreb, voi cum filmați pe iOS, adică pe iPhone? Că eu am iPhone 4S și cu Show nu știu cum. Și dacă îmi spuneți voi cum merge să filmez, aș fi foarte, foarte bucuros. Da? Și încă un lucru. Dacă sunteți pe Samsung, voi ce programe ați vrea să vă luați? Cu un prieten de-al meu și-a luat Mobizen să filmeze și Show. Show e mai ușor să filmeze, că apare acolo un creion, apeși pe el și gata, filmează. Apare start și stop, da, trebuie să încep filmarea de acolo. Dar e mai ușor cu Mobizen, că ți apare în colț, dar ți oprește dintr-o dată ți oprește filmarea. Nu știu de ce, îi se întâmplă. Cred că o avea un bug și scuzați-vă că s-a văzut ce data din avut, dar na, asta e. Și cam atâta cu acest vlog. Doar să-mi dați și mie like-uri, comenturi, în care dacă mai vreți episoade de la mine, like-uri și comenturi, ca să la 20 de like-uri o să vă pun următorul vlog. Adio, prieteni, adică și fete și băieți, că la The Link, că eu sunt abonat la The Link și v-ați recomandat și vouă, că îi mai zic abonații The Link, dar se uită și fete.